Înapoi. Opa! Fleașcă, fleașcă! Bravo! Tare, aruncă tare, tare, tare! Bravo! Du un pic mai încolo. Nu lăsa să pună mâna. Ups! Aruncă! Bravo! Bravo! Nu e că deja întinde numai să îi le dau. Bravo! Bravo! Hey! Oh! Aoleu, acum ce tare a dat! Asta n-am prins-o! Tu foși, filmează. Am prins! Bravo! Bravo! Wow, cum știe! Bade! Hai! Pa! Pa! Da, tati, aruncă, hai!